spațioasă, într-o codă nu găsești prietate mai frumoasă. Când aleargă, parcă zboară, prin codicior? Când primoară, primoară, sigur, Daria. Ciocănitoare, sigur, se vin. Ghiară, joc, picioare, de prăvăt, prin aripioare. Și ce pasăre e? O gheară, joc și gheară, în picioare. Uliul. Uliul, da, e mai puternic. Valentina. Blană roșcată, frumoasă. Mai tare. Blană roșcată, frumoasă. Pada lungă și stufasă. Vine noaptea prin grădini. Ură. Ură, rațe și găini. Cine e? Georgiana. E greu la pas săracul. Vorba e mereu poșneagul și tot umblă prin pădure după smeulă și mure. Ursul! Așa. Și Măruța? Dângiurești. Dângiurești, picioare lungi, lăpuță ca o leajungi. Ce nu? Iepurele. Iepurele. Iepurele, sigur că da. Bravo. Bună ziua. Numesc Stelian Bărnar. Sunt membru și președintele Asociației Wild Bucovina. După observarea detaliată, urmează monitorizarea, adică săptămânal mergem să, unde am descoperit, de exemplu, o vizuină de vulpi sau un cuib de arvilă, sau mergem săptămânal să vedem ce se întâmplă cu această familie, cu puilor. În continuare, vrem să vă prezentăm câteva specii principale din județul Suceava. Modul în care trăiesc ele în sălbăticie. Deci, totul a fost filmat în sălbăticie. De aceea vom începe cu o pasăre destul de rară, care trăiește doar pe munți înalți, împăduriți. Uite, cocoșul. Cocoșul de munte, exact. Asta începe perioada când îți formează perechele pe cocoșul. Vine de dimineață la primele. Zilea de zorile. Cei mai bătrâni. Pomii înalți. Pomii foarte înalți. Deci nu o să, n-o să găsim cocoși de munte în pădure tânără. Arbori mici. Deci, dar cuibul unde? Găimușa își depune ouăle. Prima dată face un cuib doar pe sol. Da, pe sol. Într-un loc foarte ferit și ascuns sub crengi uscate care se camuflează exact cu vegetația din jur. Dar de ce are ochii roșii? Sprâncenele roșii, de deasupra de ochi, doar în perioada când își formează perechile, sprâncenele lor se roșesc și se umflă. Acestea atrag, cu cât sunt mai mari și mai umflate, atrag partenere, femeile. Exact. Vreți să mai vedeți și un alt animal? Da! Deci, ne gândim și avea întrebări, da? Trebuie să mai recunoaște. Știți cum o să ai întrebări, așa? Ca și o prioară! Cerbu! Da, cerbu! Cerbu și o prioară. Acesta este un iedul. Iedul de câteva zile. Acesta este cântecul masculului
tot primăvara, căutând pe puțin mai mare ca o vrabie. Și mai dolopan, așa, penele, penele sunt mai înflate și la cap și la se hrănește. Adaptează de la mama. Aici, în zile călduroase de vară, se mai scaldă și ciute. Scăldătorii mei vor zile la poeție. Ce de noroi! Și ce mi-a spus tata? Că se scade noroi. Deci, are mai multe roluri și să scape de paraziți. Ce? În perioada formarea de reclor, la bucării, cum se spune, primăvara, leapă de coarne. Este un corn căzut de la cer, chiar am găsit. Uitați, e fără coarne. Dar câteva luni, până în maxim, până în iunie, au coarne crescute. Nu-i căprioară, să fiți aici, acum e căprioară, dar s-a transformat în căprioară. Acesta a fost dar nu este indicat și nu este bine să mergi singur în pădure, niciodată. Ați auzit? Niciodată. Deci însoțit cu un frate mai mare, sau cu părinții, sau cu bunicul, sau cu unchiul. El are rolul de a menține un echilibru natural. Adică dacă misteți, de exemplu, sunt prea mulți într-o zonă și nu este lup, atunci se înmulțesc și fac pagube. Am discutat noi iar lupul menține un echilibru. Vânează speciile bolnave care au o problemă. Singura este femeia, avută un tamă, tamă la juri. Aici avem puiul înainte de zbor. Deci, de la trebuie. Imediat se antrenează. Și întărește musculatura aripilor. Aici am găsit un pui de vulpe la o lăbezuină. Te strângeam și la soare din lăbezuină. Oh, my God.
Care voi